nu? Gata, am dat drumul. Hai că e pregătit Armando, hai să mergem, băieți. Bă, asta fine, chiar așa, nu mă să verifici mortul. Unde sunteți, mă? Tracționați pentru Armando, 3, 2, 1 și... Unde sunteți, bă? Vino la secție de poliție. Bă, hai să claxonăm 5 secunde după ne oprim. Uitați aici, am pus culoarea roz special care reprezenta pe Armando. Tricoul lui. Dumnezeu să-l ierte. Bă, eu nu stau ultim, bă, nu m-ați dat pe mine ultimul în conală, bă. Că eu vă stric pe toți. Îmi faci distra la priveghi. Mereu să ne bătăm după la... Bă, dați anunț de petrecere. Tracționăm pentru Armando. Nu, nu mormântare, cum se zice? Priveghi, mă. Unde facem priveghiul? La showroom. Da, chiar mă, la showroom. În showroom face priveghiul, mâncați. Dăm câte 10.000 la fiecare player. Priveghi. Băi, nu mai pot tichete, mă, cu numele lui Armando, ești terminat. Hai că eu sunt deja aici. Dă-le anunț, care poate să le dai anunț? Bă, stai că dăm că suntem la poliție. Ne oprim în fața poliției, tu te bagi acolo, între noi. Și gen... în spate la fleca bar și mai frumos facem plin. Nu mă, în fața poliției, mă. Poate îi dă amendă lui Armando, că și-a pus neamă neputric. Îi dă amendă lui Armando, ăla. Bă, n-ai cum, să-mi bag pula, ce idee poate să vină la asta. Uite că nu uite, pune capul. Convoiul. Mie îmi place care soft, Dricu mâncare și se aude când schimbă vitezele, că Ionuț, am făcut un roleplay cu Extazi o oră, am filmat. Bă, știi când mi-a luat filmarea aia? Ia zi. Aproape 100 de gigabyte. Moș. N-are cum. L-am șters. Am pornit acum filmarea. N-are cum să-ți iau atâta, bă, nebunule. Pentru Armando. Am și eu câteva videoclipuri în pula mea pe YouTube. E 4K. Du-te, dracu. Bă, dacă a filmat 4K? Da. Bă, du-te, dracu. Aici, cred că începe să... Ai avut de sing, nu-i vina mea. Nu știu, baftă. Unde sunteți, bă? Extrapolite. Venim cu mortul. Bă, stai că eu îl primesc așa. Haideți să-l îngropăm, dracu, mai repede, că miroase urât. Uite-l pe ăsta cu aia, s-a teleportat. Bă, ce dracu, bă? Să mișcă mortul, de-aia. Se mișcă mortul. Bagă-te, file al dracu, hai, cine bagă-te. Uite-l pe lângă tu, că Ionuț n-are lag, se oprește și gen. Nu, eu mă opresc. Șmecher, să facem roleplay-ul de astea și să facem... Bă, asasine, oprește-te, asasine. Stăm pe drum. Primii doi mă duc eu cu încă unul în față, blocăm drumul, hai, așa pe mijloc. Hai, în parcare la poliție, în parcare la poliție. Eu unde dracu? Orchez, bă. Hai că-i nuntă. Bă, blocați drumul. Bă, unde ești, mă? Uite-mă aici. Da. Da, hai aici, așa. Și priveghiul unde îl facem? Aici? Unde trebuie să-l facem? Uite aici îl băgăm. Bă, dar stai pe mijloc, bă. Stai pe mijloc. Și noi să stăm așa și noi vin în fața ta și doi în spate, hai mai în față. Ușile poți să le deschizi, să-l vadă la Armando la față. Bă, haideți unul în spatele meu. Trap, hai în spatele meu. Sau du-te în față. Gata, mă, lasă-te-l dracu pe Armando, pe mort. Ia, puneți unul. Nu blocați. Dar nu, că eu am mai de mic și nu se adu. Am mai de mare, pardon, și nu se adu pe mine. Bă, pun eu. Deci vă așteptăm la secție, este prima etapă de priveghi al Armando. Anunț comercial. Vă așteptăm la înmormântarea fostului locotenent Armando. Bă, poți să dau de fericire. Care a murit de prostie. Care a murit de prostie. Îi dau Armando mesaj și mă facem înmormântat. Care a murit de prostie, frumos. Așa. Bă, care-i comanda aia, bă, să stai gen ca bodyguard-ul?
Cross, ceva cu cross. Te uităm la secție. Ia e... Pentru a ne lua rămas bun sau cum Cât mai Hai bă, să stea mare doi aici. Să stea doi aici. În partea aia. pentru a ne lua rămas De ce ai plecat? bun. Hai să vină unul care filmează. Eu. Vină lângă mine. Hai să-i fac. Trimis la Armando o poză cu mașina asta. Măicuță, ce-ai plecat, prostul poli? De ce ai plecat, Armando? De ce ai plecat? Că aveai treabă! Ce-ai, ai părăsit așa de vreme? Nu puteai să pleci mai devreme. Bă-mi ești pula în gura ta și banii tăi! Prostul poli, Haideți să vă fac o poză în locul Aoleu, plecați că miroase a morcea prostie! Eu fac poze la ăștia, Nu, mai bun. Bă, dar cine ești? Ești lumea, mă. Faceți și mie ce o poză cu Armando, cu prietenul meu Armando. amintiri. Nu mai facem poze la fel. Aoleu, e morti. Bicem Ghost. Ceva morti, cum se zice? Bă, Fă-te băiat, bă, du-te. du-te fete băiat. Asta se microfon, bă. Bă, du-te fete băiat, mă. Asta e soția, mă, e soția. Da, chiar, mă. E soția. Bă, luați soția de lângă mort. Haideți, doamnă, că trece. Luați-o, bă, Amandina de aici. Doamna, vă băgăm acolo lângă el. Doar Armando. Trece-te pe el, ia-l în brațe. Bă, fură nevastă. Dacă nu l-a chiftul. Armandino, cum te-ai dus tu? Doamne, și mă Dați-mă de capul ăla de bu. Dați bani în scort, era la Armando. ți-a dat bani clasic. Yo, Mă, că fură... Stai, mă, că fură mireasa. Aici, Pa toți. Show. Vezi cum așa. Apare pe lumea, la mort. Mort. Te-ai dus tu să moară băieții. Hai să-i câte șurul. Bă, fii atent, eu nu rămâne. Lumina din lumina Dumnezeu. ai venit la mormântare? Gata, mă, gata, am făcut și eu aici. Am bocit-o. Armando. 10-28. Vino, nu mai ține. Vezi că asta e nevastă aici, ia zi ceva lui nevastă sa. Da, anunț admin că vine. Uite-o pe nevastă sa aici, știu că... Hai să vedem schemă. Aoleu, Armando, cum te-ai dus tu? Hai să vedem schemă, la Armando. Vino ca să vedem schemă. Du-te, dracu de țăragă! Mă piși pe Armando! Bă, fă că vă da pălăriaj. Aoleu, nu te pișa. Am dat-o că era nici el. Care mai de mine? Care mă supăr acum pe toți? Uitați-vă cum mă piși pe Păi dau Armando! bun, pot. Femeie, calmează-te. Hai să plecăm, băieți. Haideți Hai. Haideți la club, că sunt mai multe persoane la. Hai bă la Haideți, domnișoare. Haideți, domnișoare. Trei se pișe pe Armando. Hai bă sus, hai bă sus. nevastă, hai la mine. Bă, hai sus. Haideți. Veniți să-l pupați pe Armando. Hai să pupați morsul. Eu vă fac poză din mașină, ești. Bă, intră pe suport. Acum! Claxonați, mă. Aici, claxonați pentru Armando. Cum să-ți Nici nu mai sunt la roșii, ești nebun, nu mai discutăm. Păi nu mai uităm că e... Al dracu, bă, stai mă să te furfile al dracu să fii. e dracu de prost? Nu te bulantiu. Mă piși pe Alberto! Stai că vreau să vezi să-ți arăt ceva frumos. Da. Mersi, nu. Stai că- Mi-am luat un gangbang. Stai că-l trag, stai că este la mormântare. Îl bag în showroom, bă, îl bag în showroom. Hai pe aici, pe spate, să-l bag la Bă, showroom. că ne rotim în jurul showroom-ului de 2 ori. O să vorbesc, mă aud? Da, mă, hai, lăsați că-s mormântare. Îl bag în showroom, pe Armando. Bagă-l ușor în spate pe Armando, bagă-l ușor. Dă-și mie TP, Francine, repede. Dai, Caio.
Că-s la drogă. Dă-i mă. Dă-i mă frial, drag. Hai, stai sus, coleg. Urcă sus. Am loc aici? Urcă sus. Haide. Hai, dă morțile răposatul. Hai la Mamă, cimitirul ăla, hai un cimitir aici. da. Bă, dar fundul las-mă prin showroom. Bulagiuia față. Mi spar, mă. Când bulagiuia față în pacient, de acolo, că acolo era răposat. Ionuț, Da. dă-i anunț Băgați admin orchestră, la poate showroom. se trezește. Nu mai dau, la pula că este. Zac, Arabia, zaga. Hai să băgăm pula la Armando, haide! Bă, nu Mai știu merge cum... camera. Asta o pun pe YouTube. Asta o pun pe YouTube și după aia dau link la toți ăștia. Bă, eu nu ți-am și o problemă după. Le facem dracu de râs. Oricum era gay. Nu pot să intru pe căscuța, adică îmi trebuie de aia cu puștitor, permisie și nu știu ce și am colider. Cu Armando, hai că am fugit cu Armando. Nu, coboară. Cum mă? Coboară. Am colider Coboară că mai avem la... program. Am colider la... cum se cheamă? La canalul Pian. Gata. Bă, cum o pun pe bodyguard? S-a schimbat și eu. Armando, băi, puștear Armando. Unde e Armando? Da, s-a făcut bine. Dumnezeu este Domnul și s-a arătat nouă, bine este cuvântat cel ce vine într-un numele Domnului, către născătoarea Bă, Albert, cum stai așa? de Dumnezeu. Ce? Cum stai așa? Salute. Să alergăm noi păcătoși și Gata. și să cădem. Gata. O dedicație pentru Claxonați toți. Zac, Arabia. Bum, Arabia, mă ce nimeni. Alistat. Domnișoară, dar știi că la nuntă de fel femeia exact pantaloni panele jos? Bă, Fori, ce ești proști să ne lovești pe toți? Așteaptă să iasă ăștia. Și băi, în 4 ăsta de aici. Ai dat cu spatele. Bă, nu stă la... Hai, conduc eu, urcă. Florentine, hai! Jos, bă, așa. Hai, șefule, conduc eu. Bă, Conduci, mă, tu dă hai la cimitirul ăla, bă. Pe acolo mereu. Cine știe unde-i? Că nu mai știu. Eu știu unde. Eu știu unde. Bă, Albert, dacă știi, pune. Alfa, bă, merge primul mortul, haideți. Mortul, dar nu știu unde e ăla. Bă, să dea unul anunțat din la cimitir. Nu, mă, bă, pula. Ai pus greșit. Lasă că e bine că îl găsim noi. Noi primăm Scoate, puțin noi. e fix lângă, e locul ăla de lângă. Păi știu. Lasă că e păcat. L-am găsit și eu, l-am găsit și eu. Eu știu unde e, nu știu să pun chip acolo. L-am găsit. Bă, ăștia au plecat în pula mea. De la casino mai așa. Unde au plecat, mă? Stop, să vină și ăștia. Haideți că ne vedem pe strada principală care duce către primărie. Păi mă țin după Ionuț. La parcarea roșie. Hai că eu i-am văzut. Eu i-am văzut cu glipsuri. Dă-te jos. Du-te, dracu. Nu conduci tu, ți-am zis. Bă, Morty. Bă, Morty, lasă-mă în pula mea, nu mai fac tot, te trecu. Du-te în pula mea, Ionuț. Haideți. Să luăm către... Hai bă, așa, bă, mergeți ușor. Nu ne depășim. Ia, stați că eu filmez. Deci undeva. Te mormântăm și pe tine, nevasta lui Armando. Bă, ăsta să distanța mortului. Are lag ăla cu... Asasin. Bă, în ea înmormântăm, bă. Păi ea nu în ea înmormântăm. Hai că e bun. Înmormântăm ceva în doamna Armando. Trap, nu mai depăși. Bă, nu mai depăși. Bă. Trap. Care mă stai? Claxonați pentru Armando. Mare game ce primești în seara asta. Mare ce, mă? Mare game ce primești în seara asta. Corect, așa-ți faceți o armământare bună. Cu plata, în avans. Păi, cum am pe clasic aici, îi spune că... Nu mai cerem bani, mă. Lăsați că i-arăt eu. I-arăt după aia. Că dacă ne vrei să nu știu bate. Mai dă o dată anunțat bine? Nu. Nu mai dau, măcar trebuia să dai. N-ai voie să dai anunțat mine. Eu știu că Armando poate pe...
Place 17, ia stai. Bă, suntem 18, dintre care 1, 2, 3, 4, 5, Suntem 6, aici. 7 aici. Ia dai. 7 numai aici. Te pula mea cu Armando, că nu mai e tu cu Armando. Aoleu. Te facem poștă, fă. Bă, unde veniți mai aici, că nu aici e Bă, prost. dar nu aici Nu aici e. Bă, stai, Nu fă. aici e. Stați înapoi, Aici a că n-am fost- culcat Păi, Armando. haideți după mine. Aici a fost nunta mea, bă, boilor. Da, mă, adevărat. Eu am fost nașul. Armando. Hai după mine. Eu am fost nașul. E în Și coa. am fost așa. Cum faci? Hai pe aici, domnul, cu... Mortul. Trapule, tu taci, că tu ai fost nașa. Pe tine te-a făcut ăsta și la observator acolo. Ce Armando? la casa ta. Ce Hai, dați în față că vă țin de la spate să nu moară mortul. Mamă, și parcare, parcați-vă frumos. Parcați-vă frumos, bă. Mamă, ce Mamă, ce beție. răpă ca Și că lumea. parcați-vă frumos, nu știu care s-a pus în fața mea. Scris, nu scris. Bă, nu vă mai călcați că eu filmez în pula mea. Să iasă ceva frumos în pula mea. Doamne, Bă, mai băgați... Să le ridicăm pe fraierul. Bă, este o groapă pe aici, bă. Da. Da. O duc eu mașina până acolo. Da, mă, veniți cu mașina acolo. Ia-mă în Mai să brațe. duci mașina, dă fornii, dă coadă, mă, că iau eu. Dă-i cu ridică, dă-i ridică, frățior. Vreau să duc eu. E altul. Eu așa pe câmpul ăsta, Hai, Borc. veniți după mine, Dar fornii. când e mort pe băiat, e fată cu aia. E bun și așa. Oricum, Bă. Armando era pinta noastră. Bă, stai așa. Facem poștă. Fornii coboară. Îl duc la groapă. Stai, nu băgați în apă, că nu spălăm acum mortul. Avem aici sprijinul poliției? Avem nevasta, plecăm? Nu, mă. Aolo. Păi, mă rog, teoretic, O vreau cu știamă nevastă, să fie combo. Bă, trapule. Da, și deci n-am schimb de băiat. Și așa Armando era pizda noastră. Lămao, te prins. Nu, că n-ai început cu skin-ul ăla, gen noi pe mortul și pe aia nu ia să faci. Dacă tot am făcut, hai să facem până la capăt cum trebuie. Unde-i groapa aia? Unde-i groapa? Umbrela, că nu plouă. I-a adus Florentinul ursuleț. Bă, arată ursulețul. Bă, avem nevasta, plecăm sau nu? I-am adus floare. Așa, dai, gata. Cu floarea, animații. Facem Haideți, de aia ca la haideți. nuntă să Avem furăm cu mortul. bere, mă, avem cu bere. Haideți toți aici, bă, haideți toți în jurul ăsta. Fonii, nu pe tine te Facem de îngropăm. aia să furăm mortul. Nu, mă, hai. M-a aruncat pe jos cu aia. Bă, stați aici toți în jurul ăsta. Bagă-mă în groapă, bagă-mă în Bă, groapă. cum facem cu florile? Bă, nu mai vă prostiți. Spațiu rose. Hai, toți cu florile. Și stați frumos. Eu beau bere. Stați toți cu astea. Stați toți. Așa, hai. Ops, stai. Bagă muzicile de Alberto, chitara și știi ce zic. Aaaa, poți să cânt? Bă, Dacă Alberto e aici, nu. ăla cântă. Stai, așteptați. Hai că gândă ăsta, mă. Stați că... O fac aia cu Armando cu pălărie de mătase. Da. Gata, Alberto, începe. Bă, Ce clasic? Pălărie. uite-te aici dacă vrei, stai așa. Armando cu pălărie. Armando cu pălărie. Îi facem mormântarea. Pălărie de mătasă. Pălărie de mătasă. Armando cu pălărie. Îi facem mormântarea. Ceva de jale, lăutare. Îi facem mormântarea, bă. Armando, ai fost bun polițist. Da. Da, te-au omorât ăștia. Da. Când colele fii atent. Haide. Eu sunt vocea de-a doua, hai. Eu sunt vocea de-a doua, hai. Hai, pentru Armando. Tăi. Armando, Nu înjurați. tu erai puterea noastră. Armando, tu ai fost polițistul nostru. Armando, ne pare tare rău. Auzi? Așa, tăceți. Așa. Și pururea și în vecii vecilor.
s-a arătat nouă. Bine este cuvântat cel ce vine într-un numele Domnului. Către născătoarea de Dumnezeu, acum cu nevoință, să Bufonul, tu ești prost, ai în aer pe scaun, băga mea și pula în roleplay-ul tău. și să cădem cu pocăință strigând dintr-o adâncul sufletului, stăpână Bă, liniște. Dacă vă arăt o filmare cu Armando, picați tot jos. Stai, nu ăsta. Vrem să vedem. Bun, hai să ne luăm adio. Bă, gata, hai. Aruncați rădării pe mormânt. Trăiască mortul. Bun, acum hai să ne voastră de pentru Filmele metri. Uitați-vă, o, se vede? Da, stai, nu se Mulțumesc pentru mormântare, ne-am distrat. Se vede, se vede. Stai așa, Bă, liniște, hai. Nu avem voie să vedem o Stai așa. Hai pe stație staff. Stație. Nu, mă, hai pe civil un 2 sau 3. Nu, du-te în pula mea, ai pe stație staff. Bă, eu nu pot să intru, bă, trăgeți-mă pe mine, că eu nu pot să intru. Trage-mă, bă. Nu, mă, era morti. Nu, uite-te. Și eu vreau tras. Jucătorul 11 a primit tamban de la Vino Gonzi. Nu știu de ce, în fine, nu mă interesează. Păi eu nu ți. Stai că nu pot acum.